Ioan Indrecan, în vârstă de 76 de ani, din localitatea Ciula, comuna Letca, a plecat de acasă încă de luni și de atunci familia lui nu mai știe nimic despre el. Marți dimineața, un vecin a anunțat poliția despre dispariția bărbatului. În ciuda căutărilor organizate de polițiști pe raza comunei, împreună cu rudele și vecinii bărbatului, acesta nu a fost găsit. Bărbatul are 1,65 m înălțime, păr grizonat, ten deschis, constituție slabă, iar pe obrazul stâng are o aluniță. La data dispariției era îmbrăcat cu un sacou bleu marin, pantalon din stofă de culoare neagră, cizme din cauciuc de culoare verde. Persoanele care pot oferi orice informații despre această persoană sunt rugate să apeleze numărul unic de urgență 112.